Mamă, băi, voi știți ce a făcut ăsta aici? Mare nebunie. Haideți să vă arăt. Salutare, dragilor, și bine ați venit în bucătăria lui Mr. Right. Și zic asta pentru că vedeți ce scrie aici. Dacă scrie aici Mr. Right, înseamnă că asta explică totul. Haideți să facem astăzi o tocăniță de cartofi cu cărniță de purcel. Astea sunt ingredientele de care avem nevoie. Avem aici 6 cartofi, 600 de grame de carne de purcel tăiată cu bulețe cât 2 degete așa, o lingură jumate de bulion, pătrunjel, mărar, 2 cepe, o jumătate de ardei gras, piper, mix de condimente, sare de Himalaya și ulei de măsline. Haideți să dăm drumul la treabă. Am uitat să vă spun că avem și un morcov rătăcit pe aici. În primă fază tăiem ceapa, ardeiul și morcovul mărunțel. După cum vedeți, ceapa a fost tăiată. Continuați și cu ardeiul și cu morcovelul. Morcovul a fost tras și el prin răzătoare. Eu l-am tras prin răzătoare. Voi, dacă vreți, puteți să-l tăiați mărunțel, cuburi mici. Mie îmi place așa mai mult, că am fetițele mici și nu vreau să simt prea mult legumele în mâncare. Ardeiul a fost tocat și el, cu bulețe mici. Am pregătit și cartoful. Acum îl voi lăsa circa 20 de minute în apă rece, să se mai curățe amidonul din el. Și asta vă sfătuiesc și pe voi, deoarece este mult mai sănătos așa. Între timp, noi luăm o oală și o punem la foc. Da? Punem ulei de măsline, bineînțeles, și punem ceapa la călit. Adăugăm ulei de măsline, nu foarte mult, da? Puțin tel așa. Da? După care adăugăm ceapa, așteptăm să încingă un picuț și adăugăm ceapa. Am adăugat ceapa. Mestecăm un picuț în ea, așa. O lăsăm să călească un picuț. După care peste vom pune ardeiul gras și mai târziu vom pune morcovul. Între timp băgăm și un pic de apă de gură, vorba lui Bărbosu. Hai noroc și la mai mare, bă. Mai amestecăm un pic în oală. Acum o să băgăm cărnița prima dată. Da? După care o să băgăm ardeiul ca să nu se moaie prea tare și morcovul spre sfârșit. Da? Călim un pic cu ceapa ca să prindă un pic de gust așa de prăjeală. Și cărnița se și îndulcește acum odată cu ceapa, prinde în tigaie. Punem și un capac deasupra. Așa. Luăm lingura și amestecăm. Da? Vedeți ce frumos a făcut cărnița? Și mai lăsăm un pic. Și acum turnăm ardeiul și morcovul tăiat mărunt în castravete. Mă gândeam că asta merge cu castraveți murați și chiar așa o să mănânc. Miroase atât de bine încât deja mă gândeam cu ce să o mănânc. Și mai lăsăm așa oala cu capacul vreo 3 minuțele, după care o să adăugăm cartofii. Am lăsat legumele la infuzat vreo 3 minuțele, după cum vedeți, uitați-vă ce nebunie s-a făcut aici. Asta poate fi mâncată și așa. Un praf de sare deasupra, un pic de piper, o foaie de dafin și este o mare nebunie. E o mare nebunie ce e. Ăsta este esențialul mâncării. Da? Acum punem cartofii. Adăugăm cartoful. Da? Acum cartoful își va trage tot gustul acela al legumelor și de la carne. Da? Îl amestecăm bine. Așa, și lăsăm și cartoful fără apă. Atenție, fără apă. Lăsăm 4-5 minuțele cartoful aici în oală fără apă, da?
Auziți ce frumos aude cum fierb cartofii pe dedesubt, cum se călesc. Iar acum vom adăuga apă. Da? Nu punem apă foarte multă, punem un deget așa peste cartofi. Dacă e nevoie, mai adăugăm un picuț de apă după. Ca să ne iasă o tocăniță scăzută așa, de furculiță. O lăsăm să fiarbă la foc mic până cam 20 de minute, circa 20 de minute așa. Între timp facem și un ceai cu ghimbir, că e foarte sănătos și în perioada asta chiar avem nevoie. O să vă arăt cum se face. Îl tăiem feliuțe foarte subțire, doar cât am curățat eu. Cam atât dintr-un deget. Atât. Îl tăiem foarte subțire, după cum vedeți. Da? Punem o cană jumate de apă la fiert într-un ibric. După ce fierbe apa din ibric, puneți ghimbirul și îl lăsați circa 5-7 minute să fiarbă. După care mai lăsați la infuzat. Puneți o farfuriuță, un căpăcel deasupra peste ibric și îl mai lăsați alte 5-7 minute la infuzat. După care se bea fierbinte, călduț, așa nu foarte fierbinte ca să nu irite gâtul. Ia să vedem noi ce se întâmplă aici la oala noastră. Wow! Uitați-vă ce culoare, dragilor, de la morcov și de la ardeiul gras. Din cauza asta nu le-am pus pe toate la călit, ca să nu-i dispară culoarea asta frumoasă. Ce părere aveți? Amestecăm și punem capacul înapoi ca să fiarbă totul bine, trebuie. Aici avem și ceaul. Dragilor, a venit și momentul să adăugăm bulionul. Amestecăm așa ușor la suprafață, după care băgăm ușor așa parițică și mai întindem. Peste tot el se va uniformiza. Așa, și lăsăm să fiarbă la foc micuț așa. A început să ne fiarbă și apa pentru ceaiul de ghimbir. Luăm ghimbirul și dăm drumul aici. Da? O lăsăm să fiarbă, după cum v-am zis, circa 5-7 minute. Adăugăm și mărarul. Am adăugat și mărarul. Punem o jumătate de linguriță de piper, da? Atenție, piperul și sarea poate fi pusă după gust. Unii pot folosi, alții nu. Da? Sare la fel punem după gust și puteți să mai puneți ce vreți voi. Eu o să pun 2 foi de dafin. Au trecut cele 5-7 minute. Da? În situația mea au fost 7. Punem o farfuriuță deasupra și oprim ochiul. Și îl mai lăsăm 5-7 minute, după care îl putem bea. Și la sfârșit am adăugat nebuneala asta de pătrunjel deasupra, așa. În afară că am mai pus și în ea codițele tocate foarte mărunt. Da? Lăsăm foile de dafin 5-7 minuțele înăuntru, după care le dăm afară. Mie nu-mi place să le țin prea mult, că dă gust prea puternic în mâncare. Dar voi puteți să le lăsați acolo să... M-am spus, condimentele sunt după gust. Le puneți cum vreți voi. Sare n-am mai înregistrat, n-am mai arătat. Am pus o linguriță de sare, dar asta, la fel cum v-am spus, puneți dumneavoastră după gustul dumneavoastră. Asta e, învățați să gătiți sănătos și fără delicat. Delicatul vi-l puteți crea din legume. V-am pupat și vă doresc o zi bună, sănătate multă și poftă mare dacă
urmăriți rețeta mea, să-mi spuneți, vă rog, cum a fost. De-abia aștept să le dau la fetițe, să văd ce reacție au. Gata și ceițul nostru. Dăm la o parte. Ia. După care eu am o sită din asta care o pun ca să nu cade ghimbirul în cană. Și, după cum vedeți, avem și ceiul de ghimbir. Da? Bineînțeles că eu înainte am mai băut și o apă de gură. Da? Poate pune miere înăuntru sau se poate bea așa. Să știți că e foarte bun și așa dacă e călduț. Să nu așteptați să răcească, că după aia devine foarte iute. Folosiți acest cei de ghimbir și corpul dumneavoastră o să vă mulțumească.